eu sunt Erica și bine vă regăsiți la un nou de clip. Azi o să fac un slime cu beluțe de polistiren. Aici am chinuit să le găsesc o grămadă, am căutat prin toată casa și le-am găsit. Deci, da. Mi-am mai luat încă 3 slime-uri. Unul albastru, unul roz și unul portocaliu. Și am făcut un slime nou, un slime verde. Acesta este. Este puțin lipicios, dar merge. Voi pune în slime-ul roz biluțe de polistiren. În slime-ul roz mov. Mai are și niște biluțe mici. Și după aia o să ne jucăm cu el. Ok. Nu este foarte mare, dar na. Pot să-l fac dita mai. Vă dați seama. Ok. Dacă îi mai adaug. Hai să vedem slime-ul. Cum este, ce consistență are. După ce am pus biluțe în el. Wow. Este așa mai șmecher. Da, e ok. E puțin lipicios. Că așa era, nu știu când. Pic. Nu mi l-a pus. Deci, bine. Și dacă strângem 5 like-uri la acest clip, voi face schimb de slime-uri cu prietena mea. Avem un shop, dar este pentru colegi. Da. Ok. Și este șmecher rău. Cine încă nu e în 2020 și în 2019? În 2020, pardon, și a rămas în 2018. Șmeh, adică, na, șmeh rău. Și lasă puțin slime și puțină culoare pe mână. Revin pentru că mă sună cineva. Ok, mă scuzați, mi-a sunat colega, pentru că vreau un slime. Și da. Hai să vedem ce ce sunete scoate. Bag căștile și revin. Deci credem că se va opri și hai să vedem ce sunete scoate. Imediat. Ok, deci. Ok, foarte tare. Ador să fac chestia asta. Voi lăsa asta aici. Sper că trebuie să se audă bine, nu? Calitate performantă. Ok, și da. Miroase destul de bine. Haideți să vedem cum o să facă, Mă scuzați. Șmecher rău. Super șmecher. Super tare. Ok. Dau căștile jos. Ok. Deci am dat căștile jos. Aici sunt căștile mele perfecte.
Și ăsta e telefonul meu, dacă vă întrebați ce telefon am, Huawei Y6 2019. Este un roz gold, așa. Și așa. E din piele și l-ador. Ok. Revin. Ok. Am făcut colecția mea de scrunchii și mai știu ce. Și e șmecher rău. Ok. Vreau să bag și în ăsta verde. Aici vreau să fac. Hai să băgăm și în ăsta verde, ce ziceți? Hai, bagă, că e mai mare. Ok! Și mi-a venit o idee super șmecheră. Să bag aproape toate biluțele în acest slime și să vedem cum o să iasă. Și o să fac și asta. Îmi arunc slime-urile, deci hai să încep. Toate piluțele. Nu, trebuie să mai las. Atât. Gata, am lăsat atât, da? Și atât am pus. Știu că pe cameră se vede puțin, dar în realitate e destul de mult. Ok. Deci va trebui să iau o furculiță din plastic. Na. Trebuie cu mână. O să pun aici. Nu cred că fac așa ceva. Nu cred. Nu. Ok. Deci, nu mai fac chestia asta în viața mea. În viața mea o să vreau să fac curățenie în toată casa. În toată casa, da. Pentru că fratele meu se joacă cu slime-urile cu biluțe. Da. Le place. Le plac enorm. Nu se poate așa ceva. Mâine o să mă mai duc să iau slime-uri de astea, să fac slime-urile mai mari. Și da, e șmecher rău. Gata, le mai pun și pe astea care au rămas. Asta. Mai e puțin slime acolo. Să-l pun și pe ăla. Și da, aici ceva super. Și o să mai fac chestii de genul. Pentru că chiar e șmech. A meritat. Așa. Eu să golesc asta, să nu fie nicio bucățică aproape de slime. Yay! Hai să vedem cum se aude. Pun căștile și revin. Ok, deci acum să vedem. Hai. Trebuie să-mi bag și eu o cască. Haideți să vedem. Incredibil. Ok. Lasă mai pun pauză, pentru că nu prea multe. Și da. Ce să mai spun? Cam atât a fost cu video ăsta. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să vă abonați, să dați like, share și noi ne vedem data viitoare cu alt videoclip despre